Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem așadar pe dragoste, bani, carieră, dar și surpriza pentru tine în următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această citire. Te văd aici blocat, da, într-o situație, ceva nu-ți place. Fie nu-ți place că relația ta nu e oficială, fie este un moment în care te simți singur, da? Simți că vrei să stai mai izolat, însă văd aici o dorință foarte mare de a te rupe din această situație de liniște, din această situație în care nu se comunică, da? Văd aici faptul că cineva se află într-un blocaj, da? Cineva se află într-un blocaj, e ca și cum e o victorie, dar care oarecum te ține închis sau închisă. Să vedem în dragoste, avem eremitul, o conexiune cu zodia Fecioară. Văd faptul că în momentul de față nu prea există atracție între tine și persoana la care te gândești. Pentru alții poate să fie o perioadă în care aveți tot felul de lucruri în comun. Analizați foarte mult relația, da? Dar văd și o persoană izolată, o persoană singură. Poate e un moment în care vrei să petreci mai mult timp singur sau singură pentru a te relaxa, pentru a te simți bine. Văd faptul că ai lângă tine o persoană mai în vârstă sau o persoană care este specialistă pe un anumit domeniu. Și uite că persoana asta te poate ajuta foarte mult să ieși din situație, să ieși din blocaj. Ce anume se întâmplă? Împăratul, o conexiune cu un berbec pentru unii. Păi aici văd pe cineva care ia atitudine, da? Cineva care acționează într-un anumit mod. Tot împăratul vorbește despre o legătură cu o persoană care are autoritate asupra ta. Un prieten, partenerul de viață. Dar văd aici clar că cineva impune niște reguli sau cineva ia atitudine într-o situație. Poate să fie vorba despre o persoană din trecut. Aici văd pentru unii și o conexiune cu un suflet pereche sau cu o persoană foarte dragă sufletului vostru. Cineva în sfârșit ia o decizie matură în această situație și îți comunică acest lucru. Magicianul. Este cineva din trecutul tău care fie revine în viața ta, fie este o persoană aici care încearcă pe cât posibil să te facă să râzi, să glumești. Poate să fie o ieșire cu niște prieteni pentru unii dintre voi. Dar văd în egală măsură și cineva care va încerca aici să te convingă de un anumit lucru. Cineva va încerca aici să te scoată din această stare, din această situație. 7 de monede. Da, nu văd neapărat o rezolvare, cât o persoană parcă încearcă să găsească o soluție, dar simt aici că se va învârti în cerc, adică nu văd schimbări neapărat majore în următoarele 24 de ore. Văd o persoană foarte stresată, privind niște secrete, privind o agitație interioară pe care omul ăsta o are. Pentru unii simt aici că nu este o relație stabilă sau nu este o relație cu o implicare egală din ambele părți. Cineva va lucra, da, să scoată starea aceasta, cineva va încerca să vă scoată din blocaj, să scoată la suprafață iubirea, liniștea. Turnul. 6 de spade, o surpriză legată de un drum. Cineva vine către tine pe neașteptate sau cineva ia decizia bruscă de a lăsa în urmă un anumit lucru. Pentru că eu văd aici, uite, o transformare mare legată de dragoste. Poate un drum pe care îl faci și care te va face să te simți bine. Hai să vedem îngerii ce spun. Îngerii spun să aștepți. Da? Îngerii spun să aștepți aici și de asemenea văd faptul că cineva
poate avea niște probleme legate de finanțe, de carieră și de aici să apară toată situația, de aici să apară toată neînțelegerea. Fie să aștepți ca persoana asta să-și rezolve problemele, fie să lași puțin viața personală deoparte și să te ocupi de zona profesională. Universul aici să știi că îți va oferi niște semne privind această poveste de iubire, privind acest prieten sau această persoană. Semne pe care, uite, ar fi bine să le urmezi. Pentru unii simt că treceți printr-o cumpănă, deci printr-un moment dificil într-o relație în care, uite, niște conversații sincere chiar v-ar ajuta foarte mult. Să vedem în continuare, 7 de cupe. Aici fie te afli într-o vacanță, fie este un moment în care ai foarte multe opțiuni din punct de vedere profesional, vrei să faci multe lucruri, dar unii simt aici că parcă nu vă puteți concentra pe ceea ce aveți de făcut. Atenție puțin pe bani, pentru că apar tot felul de oferte, apar tot felul de oportunități, dar nu toate sunt egale. Încercați să nu vă faceți așteptări foarte mari aici, vă spune cartea. 3 de bâte. O discuție pe care o vei avea, o primă deblocare. Unii e ca și cum v-ați programat aici să faceți multe lucruri și în final vă veți rezuma doar la ceea ce este palpabil, doar la ceea ce este cu adevărat serios. Uite, văd niște bani care apar pentru tine. Este și un moment aici în care, uite, e ca și cum decizi că e bine să mai lași în urmă anumite activități, tocmai pentru a te bucura de viață. Așa cum este ea, uite, o vacanță. Unii e ca și cum vă luați liber. Nu v-ați propus, dar vă luați liber. Poate să fie și un moment în care în sfârșit acceptați aici o anumită situație, dar văd un răspuns pozitiv pe care îl primiți. Un răspuns pozitiv în legătură cu o situație agitată. Poate niște bani de la drum. Hai să vedem oracolul ce spune. Văd că e ceva aici legat de o activitate veche pe care o faci. Poate e ceva legat de o moștenire, de o sumă de bani. Deci de aici cumva aștepți tu soluția. Și uite, văd iubire, da? Văd ceva ce îți place ție. Fie este vorba despre o persoană pe care o cunoști prin intermediul locului de muncă, fie este vorba despre o nouă pasiune sau despre un nou mod de a acționa. Eu văd abundență, văd noroc. Deci dacă aștepți un răspuns legat de bani, aici răspunsul este pozitiv. Să vedem în continuare surpriza, faetonul, o legătură cu zodia Rac. Surpriza ține de un drum. Surpriza ține de o bucurie, de un triumf pe care tu îl ai. Surpriza aici, uite, poate să mai țină de faptul că te vei uni cu o persoană în legătură cu o situație. Și despre ce e vorba? 2 de bâte. Surpriza ține de un drum îndepărtat sau surpriza ține de o propunere pe care cineva ți-o face. Hai să facem proiectul acesta pe termen lung. Sau poate să fie o surpriză legată de un drum lung, de zona străinătății. Dacă e vorba de o relație de iubire, aici la fel, deci se pot lua tot felul de decizii mari. Poate să fie și o amânare pentru unii, deci e ceva legat de drumul ăsta. Eremitul, o legătură cu zodia Fecioară, deci poate e vorba de o așteptare foarte mare și de o discuție pe care cineva dorește să o aibă cu tine. E ceva legat de un drum lung sau e ceva legat de stabilitatea unei relații. Uite, pentru că aici eu văd agitație. Surpriza este că cineva va acționa într-un mod matur privind un drum. O conștientizare pe care o poți avea privind această așteptare. Da? Pentru că, uite, totuși, îndrăgostiții mi-apare o legătură cu zodia Gemeni, dar și niște planuri pe care ți le faci împreună cu cineva pe un termen mai lung sau niște planuri legate de o călătorie îndepărtată.
Văd aici un cadou pe care îl poți primi iarăși sau niște bani. Cineva vrea să negocieze cu tine ca să ajungeți așa, da? Într-un anumit punct, pentru că e clar că această așteptare creează agitație. Primești o veste în legătură cu o călătorie care ție nu-ți place, da? Spânzuratul și moartea. O legătură cu zodia Pești, zodia Scorpion. E o decizie aici, așa cum spuneam, care va schimba destul de mult lucrurile. Hai să vedem și oracolul ce spune. Un mesaj surpriză pe care îl primești. În legătură cu o alegere, în legătură cu o persoană care trebuie să ia o decizie, mai văd aici, și are legătură cu un conflict. Poate un triunghi amoros pentru unii, văd eu. Cineva care vine către tine cu niște vești de pace, vine cu iubire, cu romantism. Asta e surpriza pentru tine. Și uite, apare un final, dar și un nou început, o nouă etapă. Foarte frumos. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, lasă un comentariu, poți să te abonezi acestui canal dacă n-ai făcut-o deja. Sunt funcții gratuite pentru toți și te aștept cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.